Suntem romi de la Cândești și vrem să stăm de veste. Că dacă bine voi știți, nu spune o poveste. Vei afla cum am venit aici pentru prima dată și cum bine am trăit alături de lumea voastră. Prima oară despre noi se amintește la 1662, eram legați de pământ. Atunci s-a făcut un schimb între boieri și episcopie, inclusiv și câțiva lor. Asta e povestea, se știe. Acum 200 de ani, așa cum e menționat, de Primordova din Pașcani, o noi familie s-a mutat, dar erau robi și traiul greu, nu avea casă, bani, nici turmă. Ce s-a întâmplat, nu știu nici eu, dar au plecat fără de urmă. Din anul Marii Revoluții, a lui Tudor din Vladimici, când se doreau multe soluții și alte îmbunătățiri, un grup de romi iar se găsește, din neam de căldărari de fel, iar cel care îl găsește este laptul din colonel. Dar aceștia sunt tot mai trici. Colonelul jos decide că nu-i mulțumit de ei și apoi departe îi trimite. Dar ei se mută la teran și stabilesc o nouă vilie, tocmai în partea de sudean, ceea ce se cheamă țigănirii. La numai 3 ani mai apoi, boierul Gogu Iliescu și preotul de atunci Isac, pe nume Alexandru Petrescu, decid pe prom să îi boteze și la biserică îi adună, sperând ca să le ușureze drumul spre o soartă mai bună. Iar când bara s-a construit și riscurile erau mari, la noi în sat au poposit 10 familii de rudari. De la Siriu ei au venit și la Cândești s-au așezat, iar locul cel mai potrivit era la margine de sat. Dar n-am vorbit despre cei mulți, de lăutari, cei respinți, ce cu plăcere i-a spus, fiindcă sunt nemaipomeniți. De zeci de ani cântă mereu, la muzicuță sau vioară, și când i-a auzit vioi, la fel ca prima oară. La fel de bun sunt și acei ce au ales acordeon. Cu siguranță o să vrei să-i auzi sinetii sunt. Clarinetul ce vestit, ce parcă a venit de viață și prea multe de ocosit de seară până dimineață. Aceștia suntem oameni toți, și cu mai rele, și cu mai bune. Sunt cândeștean și cred că pot să mă mândresc cu al meu nume. Iar cu acela ce dorești, clipe frumoase să trăiești. Te aștept cu drag, te aștept cu dor în casa mea de la Cândești.